limitează activitatea firmei acest sechestru? Vă dați seama că ne-au pus pe butuci. Acest sechestru nu ne mai permite să mai funcționăm în acest moment. Ați făcut o solicitare? Să... Da. Nu am cerut, am luat acolo. Câți angajați are firma în momentul ăsta? Am 100 de angajați. Și este afectată și plata salariilor? Pentru că plata prin salariilor este afectată indirect, pentru că dacă nu poți să funcționezi, nu poți să plătești din salarii. Dar... Am voie să plătești salarii, dar trebuie să am din ce. Sebastian, ghiță,